Wow, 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 wow. Mamă, ce rafale sunt. Iavol, dacă toți suntem la 2 pași de Austria, mi-am luat un șnițel vienez cu salată de cartofi. Și sincer, eu aveam mai mult fistic în mine înainte să mănânc gogoașa decât o avut gogoașa nea. Triplare aici cu meseria și cu tirurile pe autostradă. Așa se pleacă în aventură, dragii mei, dacă ai picioare prea strâmbe pentru cizme de motor și te spoli numai didași de motor. Noroc am găsit să cumpăr pungi. Și bună dimineața internet și bine v-am regăsit cu bine. Sau scuze că nu mai am voie, mi-a tras cineva atenția să nu mai zic bună dimineața internet, trebuie să zic bună dimineața followers mei, da? Suntem aici în frumoasa Pula, dis de dimineață, e ora 10, cred că e trecut de 10, când ne-am trezit cu o dita mai furtună, cu tunete, fulgere și ploua cu găleata. De-aia s-a echipat ca un licurici și am pungi în papuci, după cum ați văzut. Și bineînțeles ca toate cazările care le-am avut în excursia asta, noi am fost cazați aici la camera asta, pe râpă. În fiecare dimineață ne-a trebuit să ne chinuim să scoatem motoarele, că eram cu ele într-o râpă. La fel și astăzi, de altfel. Da, hai, ne echipăm, dăm start la rută și îi dăm bice spre Slovenia. Trebuie să fac un plin de benzină, că mai am o jumătate de rezervor. Uai, ce alunec pe jos cum îi ud. Gen, alunecă picioarele mele papucii când opresc. De ne-am încălzit, noi ne-am echipat de ploaie, că când am început să ne echipăm, ploua cu găleata încă. Și ne-am echipat bine, ne-am luat costumele, ați văzut, mi-am băgat pungi în păpuci. Și acum s-a oprit ploaia și fac șfiț în costumul ăsta de ploaie. Costumul ăsta de ploaie e bun pentru două chestii, ploaie și frig. No, traseul nostru de astăzi ne va duce din Croația, o să urcăm, o luăm direct în nord, în direcția Sloveniei, o să trecem exact pe lângă granița cu Italia, pe lângă granița unde se găsește orașul Trieste, pe care vi recomand cu mare drag, e un oraș foarte fain, l-am văzut de câteva ori. Și de acolo o să o luăm în nord-est și prima dată când o luăm în est, de când am plecat în excursia noastră în direcția estului, pentru că o să o luăm practic spre casă și o să luăm spre Ljubljana, după aia Maribor și sperăm să trecem de Maribor astăzi, că o să țină vremea suficient cu noi, cât să trecem de Maribor și să intrăm în Ungaria și să înoptăm în Ungaria. Doar că astăzi o să o luăm strict pe ruta de tranzit, o să luăm mai mult pe autostrăzi, că vrem să ajungem și noi la o oră mai decentă, să începem să ne odihnim deja, ca să nu ajungem chiar rupți și distruși înapoi acasă. Așa că preferăm astăzi să luăm variantele de tranzit mai rapide. No, ce să zic, să avem asfalt uscat în condițiile în care se poate, astăzi să avem asfalt uscat, că acum sigur nu avem, și să îi dăm bice spre Slovenia. Și dacă cumva vă întrebați de ce nu am luat-o direct în direcția est de aici, din Pula, din Croația, să mergem să traversăm Croația și să intrăm direct în Ungaria, două probleme mari și late, de fapt trei. Două probleme și o idee. Prima problemă e că, cum v-am zis în clipul de ieri, se lucrează foarte mult pe drumul, ar trebui să trecem iar prin Rijeka și se lucrează foarte mult pe drumul expres, autostrada ce-o care merge acum spre Rijeka și nu mai vrem să mai stăm o tură așa de mult în trafic acolo la semafoare. Doi la mână, Titus și Adrian, cu care ne-am întâlnit aseară la bere, care au venit în sens invers pe același traseu pe care l-am făcut și noi săptămâna asta, dar ei îl fac invers, ne-au zis că au stat extrem de mult pe centura Zagrebului, că a fost foarte aglomerat, cu început lucru și foarte multe mașini, foarte mult trafic și asta, și vrem să evităm aia, sperăm totuși în Ljubljana să fie mai liber.
Și al treilea motiv, dacă totuși avem ocazia astăzi să traversăm toată Slovenia de la sud la nord, de ce să nu o facem? Ca timp e diferență practic de o oră pentru aceeași locație unde am vrea să ajungem azi în Ungaria, dacă mergem direct pe Croația, Zagreb sau mergem pe Slovenia, Ljubljana, Maribor. Așa că am zis că mai bine lungim cu o oră, mai ales dacă totuși mergem pe autostrăzi și drumuri expres, pe drumurile astea mai rapide. Hai să lungim cu o oră să vedem și Slovenia pe motor. Că Slovenia e tare frumoasă și mie mi-e tare dragă. Hai să vă dau un raport și de la benzinării de pe autostradă din Croația, unde benzina e €1,38. Și am ajuns undeva la granița cu Italia, nu știu exact unde să vă zic, știu că numai că mai am 150 de kilometri până la Ljubljana. Și tocmai am văzut indicator cu ieșire de pe autostradă, văd că și începe să ne limiteze viteza. Dar ce vreau să vă zic e că imediat o să trecem un viaduct lung ca o zi de muncă, ca o zi lucrătorie. Fiți atenți în partea aia pe tăi. Mamă! Și stați așa să vedeți ce vânt o să fie numai. A fost destul de vântuci până aici, l-am simțit bine și sigur o să-l simțim și mai bine acum pe viaductul ăsta. Tot gândesc dacă să cobor la prima intersecție, să intrăm până în Italia să mâncăm o pastă. Parcă aș face asta și după aia să continuăm spre Slovenia și să mai bifăm o țară pe călătoria noastră. Ăstea nu știe, că i-am zis, bă, nu, că nu sunt pe autostradă, mergem direct Slovenia și nu știu ce. Dar eu, sincer, e ora 11 și ceva, până oprim, până găsim un restaurant, e 12, numai bine, e ora pentru o pastă cinstită de prânz, poate și un tiramisu, că știți că e păcat să ajung din Italia și să nu mănânc un tiramisu. Fiți atenți cât e viaductul ăsta. Și acolo jos, după cum arată clădirile, e Italia 100%. Interesant. Bine, nu cred că chiar e Italia, cred că e doar influență italiană pe croații din zona asta. Croații pentru ei dintr-o parte. Bă! Și să nu mă mai certați, că mi-am dat jos viziera. Acum chiar mă bate vântul doar din lateral și atât. Nu-mi deranjează casca cu nimic. Wow, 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 wow. Mamă, ce rafale îs. Ce m-a scuturat stânga-dreapta. Da. Hai să dăm mai departe și să vedem. Poate văd un indicator cu Italia la dreapta sau la stânga sau ceva și coborâm de pe autostradă. Intrăm un pic în Italia. Băgăm ceva la Mazzo, cum se spune în italiană. Și după aia dăm mai departe spre Slovenia și spre Ljubljana și spre Maribor și tot așa. Și, dragii mei, bine am ajuns în Slovenia împreună, eu cu voi aici pe motocicleta mea, sper că nu trebuia să opresc. No. Știu că sunt Schengen, n-am văzut un nene în căsuța aia. Dar a cincea țară din circuitul nostru din Balcan și ultima din tura asta care și făcut parte din fosta Iugoslavie. Mie îmi place foarte tare Slovenia, zici că e o Austria în miniatură. Nu aș spune un pic mai ieftină, s-ar putea să fie un pic mai ieftină, dar nu cu mult. Cel puțin la cazări la astea, da, e mai ieftină, dar nu la consumabile, mâncare, băutură, chestii de genul ăsta ca Austria, dar nu contează, de frumoasă e frumoasă, o țară cu munți exact ca Austria, că na, practic sunt aceiași albi. Zona de Tirol e împărțită în două, ai o parte și în Austria, ai o parte și în Slovenia, aceeași arhitectură, aceiași oameni, numai că na, unii vorbesc sârbă, ceilalți vorbesc german.
Dar mă bucur că am ajuns aici și astăzi toată ziua o să tranzităm Slovenia. Momentan ne s-a terminat și autostrada din Croația. Care nu știu, dar chiar, de ce tot zic că nu știu dacă e autostradă sau drum expres? Pentru că arată ca o autostradă, se comportă ca o autostradă, dar limita de viteză peste tot am văzut că era 110 la oră, n-am văzut limita de 130 nicăieri. Și de-aia nu mi-e clar dacă în Croația astea pe care am mers ieri, A7 și A9, sunt autostrăzi, deși, na, după nume, da, trebuie să fie, că-s aur. Anyway, am terminat cu ele, ne-am plătit ultima toll de asta, trecere, pasaj la Cașcarabetă, că în Croația, la fel ca în Italia și Grecia, plătești la Cașcarabetă, iei bilet și când ajungi în partea altă, când termini de tranzitat autostrada sau ce-o fi, îl și plătești. Nu știu să vă zic care au fost scorurile din Pula până aici la ieșire. Am plătit cu ceasul și nu m-am uitat la notificarea ce mi-a venit cu cât am plătit, da, la câțiva euro, mă gândesc că nu-i tare mult. Dar dacă aveți întrebări, puteți să-mi scrieți în comentarii. Dacă vreți să știți sigur, puteți să-mi scrieți în comentarii sau să-mi dați un mesaj privat pe ceva rețea socială și o să mă uit pe Revolut câți bani mi-a luat și vă zic, exact. Na, asta e. Noi mai avem momentul de față, o oră și 24, 129 de kilometri până după Ljubljana, că nu am pus Waze chiar pe Ljubljana, l-am pus doar pe autostradă după. Deci avem mai puțin de o oră și 20 până în capitala Sloveniei, până în Ljubljana. Nu e o țară mare, o tranzitez de la nord-est spre sud-vest, adică dinspre Ungaria spre Italia, de obicei în câteva ore. Dar e o țară tare frumoasă, adică mie îmi place foarte tare. Am uitat că nu am voie zic că sunt chestiile frumoase. E o țară pe care o agreez vizual și emoțional. E bine? Suntem în ceva orășel din Slovenia și exact aici s-a nimerit lângă reprezentanța asta. Cine ar fi crezut? Să trebuiască să oprim, să ne căutăm un restaurant să mergem să mâncăm. Și acolo în față văd un restaurant. Da, nu știu ce restaurant îi. Mamă, până îmi scot acum telefonul. Hai mai față. Am loc să nu blochez oamenii. Păi ai zis că ne foame, nu? Nu văd niciun restaurant. E? Nu văd niciun restaurant. Păi nu, de-aia m-am prins să caut unul. Că nici eu nu știu niciun restaurant aici în zonă. Numai că trebuie să mi le scot de după toate astea. Că aș bea și o cafea. Și eu. Cafea. Și eu, da. Cafea. Și eu. Și tu ce? Și tu ești negru, iar pe la ochi. Tot arăți ca Zoro a meu. Ca pisicul. No. Supărarea lor cu intersecțiile care avem verde în aceeași timp cu aia de pe contrasens. Că stai în intersecțiile astea 3 zile lucrătoare. Ce mă enervează și în Germania, și în Austria, și aici în Slovenia chestia asta. Hai, hai, hai. Merg, mă, merg. Așa, și tu, Costin. Go. Așa. De aici e uscat, aici nu plouă astăzi. Și e bine, sper nici să nu plouă. Mai ales de acum înainte. Nu să mă dezechipez încă, o să rămân cu costumul meu de curici. Pe această cale mulțumesc Nicu și Diana pentru minunatul cadou de ziua mea, costumul ăsta de ploaie de motor, care, după cum vedeți, mi-a prins așa de bine și când am plecat și acum și l-am întors. Nu știu ce restaurant în zona industrială am găsit, am luat unul care avea note mari, într-adevăr, și mi s-a părut mie care parcare de pe Google Maps, vedere din satelit. Uite, este și șpar, sigur găsim un parcare aici. Aici? Da, asta. Arată cam dubios. Da? Arată cam dubios, nu?
nu, că văd că e trafic. Bun, hai. Merg oamenii înăuntru, e bine. Am crezut că e cu restaurant de la de ței cuțit. Acolo? Ce miroase a mâncare de casă. Am găsit un restaurant care e așa, cam un restaurant de ăsta muncitoresc. Da, e foarte fain și sincer, mă aștept să mâncăm foarte bine aici. Și vă arăt imediat ce ne-am luat. Iavol, dacă toți suntem la 2 pași de Austria, mi-am luat un șnițel vienez cu salată de cartofi și Costin, dacă e la 2 pași de a fi slab, și-a luat piept de curcan, nu? Da. Bă, generația tabletă, lasă telefonul. Uite ce de asta faină aici, zacuscă minunată aia acolo. Și salată cu ceapă, ce bine arată așa tău. Hai, poftă mare să vă zic la final cât ne costă să mâncăm de preț în Slovenia. No, foarte drăguț aici. Ceva restaurant de ăsta muncitoresc, dar au fost super bun. Și șnițelul și salata de cartofi. Tantele astea de aici foarte drăguțe. Am plătit în total 27 de euro pentru 2 persoane, din care 13,50 euro a fost șnițelul meu cu garnitură și o cafea cu apă. Deci, super decente prețurile. Da, tot prețuri de Europa de Vest. Sau aproape, când Viena aș fi dat vreo 20 de euro pe șnițel cu salată, cu siguranță. Da, merge. Și hai să procedem mai departe spre Ungaria. Triplare aici cu meseria și cu tirurile pe autostradă. Vai, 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 vai. Și ăla a depășit pe toată lumea ca să se retragă pe banda 1 să facă dreapta. Iar. Mă voastră. Sunt curios ce țară e. S-ar putea să fie Turcia, nu știu de ce am un feeling că e Turcia. Numărul de matriculare, că ăștia sunt meseriași de genul ăsta, ia să vedem. Nu, Slovenia, localnic, no, nice. Balcanicii nu se dezmint. Deci vreau să vă zic, mi s-a mutat camera. Mă prins să alimentez și voiam ceva dulce, că am rămas cu gustul ăla de ceapă, nu de la salata mea de cartofi. Ce gogoșică am găsit aici la marginea Ljubljanei. Gogoșică cu fistico. Am plecat din parcare și am uitat să-mi pun microfonul înapoi în cască. Mergeam cu el atârnat de geacă, noroc că nu l-am pierdut când mi-am dat seama. Până mi-am dat seama. Deci am mâncat gogoașa aia care costa 2 euro și ceva. Și sincer, eu aveam mai mult fistic în mine înainte să mănânc gogoașa decât o avut gogoașa în ea. Și eu n-am mai mâncat nimic cu fistic de câteva săptămâni. Am mâncat o tonă de pâine goală, aia vreau să zic. Deci mai avem 145 de km până după Maribor, o oră jumate. Probabil un pic mai mult. Că aș vrea să nu mă mai grăbesc așa de tare. Că-i... cât e ceasul? Că-i 2 și ceva. De la Maribor mai avem, cred că jumătate de oră, mai puțin de o oră. Până unde îmi propun să iau cazarea în seara asta. Și sper să o mai găsesc, că nu am rezervat-o încă. Da, cred că de acum o să o las mai lejer, mai ales acum sunt pe centura Ljubljanei și fucking aglomerat. Și nu am niciun chef să mă mai chinui, să depășesc, să nu știu ce. Mai bine stau liniștit și ascult podcastul și mă uit pe geam. Dacă înțelegeți ce vreau să zic, mă uit pe vizieră. No. Fai, frate, ce mă răgăie în casca, ceapă crudă. A fost bună salata mea de cartofi, dar nu a fost cea mai înțeleaptă decizie, sincer să fiu. Și Maribor, dragii mei, ultimul oraș mare din Slovenia, înainte să trecem granița cu Ungaria. Am oprit aici cu un singur motiv, nu, 2 motive. Adică un singur motiv, să fac cumpărături și trebuie să cumpăr 2 chestii. Trebuie să cumpăr ceva lui Iulia, să nu vin cu mâna în
funduleț ca un măgar, ca să zic în cel mai mod plăcut posibil, că știu că sunteți și copii la mine. Da, și să cumpăr niște beri fără alcool pe seara asta, sau niște beri pe seara asta, sau niște cola zero să avem la cazare pe când ajungem să nu murim de deshidratare. Și am văzut de aici un Hofer că îmi punea ăsta Waze un drum și Hoferul am zis că e mai deosebit față de un Lidl sau un Kaufland care le avem și noi acasă și am zis că hai, numai bine, hai să intrăm la Hofer aici și poate și eu ceva de mâncare pe seara asta, să nu trebuiască să mai ieșim, că cazarea pe care o plănuim e într-un orășel, într-un sat, ce vorbesc peste, într-un orășel din Ungaria. Și nu știu ce șanse o să avem noi acolo să găsim vreo crâșmă, ceva. Eu pot să stau aici 3 zile lucrătoare până să trebuiască să fac stânga. O să mă dau în spate, liniștit. Cine a făcut și semafoarele astea? Nu a fost cel mai ascuțit creion din pachet, dacă știți cum vreau să zic. Da, uite, acum și ăla stă săracul să facă stânga. Oh, Doamne! Deci am intrat la Hofer ăsta și când am intrat, după ce am intrat, mi-am dat seama că Hoferul ăsta e un fel de Lidl. Mi se pare că e fostul Aldi, așa-i? Ia spuneți-mi jos în comentarii care știți mai bine. Că e tot ăsta discount cu mărfurile lor și am fost cam dezamăgit că ar fi trebuit probabil să intru mai degrabă la Spar, că la Spar găseam chestii mai deosebite. Da, acum asta este. Am găsit ciocolățică la fetiță, am luat ciocolățică la părinți. Părinții nu prea mănâncă dulciuri, așa că tot noi o să mâncăm și ciocolățelele alea. Life is good, gestul contează. Și mai am o oră și 10, mai avem o oră și 10 până la cazare în Ungaria. Și sincer să vă zic, nu știu cât mai avem până în Ungaria. Da, de-abia aștept să ajung la cazare, să mă descalț, să scot pungile din picioare, că mi scop de picioare, ăsta toată ziua în sacoșe. Asta e viața de motociclist. De plouă, plouă, de cald, de cald, când plouă, plouă, când e cald, e mai mare dragul. Cred că e prima dată când intru mare portativ, am trecut pe autostradă. Pe lângă el, dar niciodată n-am intrat în oraș. Acum iar plouă și în același timp și plouă și mi-e cald. Când sunt prezervativul ăsta verde fosforescent în oraș, mă topesc. Când merg la viteze mici. Chiar dacă nu-i soare afară, cum îți 21 de grade, dinăuntru ești fiț. Dar n-ai ce face, asta e viața de motociclist, am avut și momente bune. Vorba lui mama, lasă că ți-o fost și bine. Și așa îi. Mi-a fost și bine. Și ajungem în seara asta și mai avem 2 zile și ajungem acasă. Cred că teoretic am putea să-i dăm forță mâine să mergem până la Szeged și la Szeged ne suim pe autostradă și pe autostradă până acasă, dar nu cred că vreau asta. Aș mai sta o seară pe la Arad sau Timișoara. Și dragilor, am aterizat în Ungaria, suntem undeva la 20 de kilometri de vamă. Sper că mă auziți ok, că microfonul e descărcat. A fost o zi faină, lungă, cred că avem undeva peste 500 de kilometri făcuți, exclusiv pe autostradă. Nu sunt obosit, eu nu am fost obositor, dar a fost așa o zi lungă. Mă gândeam că dacă o să pot să stau mai mult timp singur cu gândurile mele, cred că o să pot să fac cu motorul, cu Bela, drumuri cum fac cu mașina, de câte 1000-1200 de kilometri într-o zi. Adică de dimineața până seara. Și singura problemă pe seara asta este faptul că suntem aici undeva într-un sătuc, la mama naibii în Ungaria. Sunt numai câteva case, în rest nu este nimica. Deci nu avem unde să ieșim să mâncăm. Nu am ce să vă arăt de mâncare. Pot să vă zic că stăm la o casă, avem un apartament la mansardă, în casa din spatele meu, tot așa, cu 2 dormitoare, living cu bucătărie și o baie, pe care aici am plătit 65 de euro pe noapte. No. Cam asta a fost treaba. Asta e clipul și pe azi. Ne apropiem cu pași repezi de casă. Se termină concediul, se termină aventura noastră în Balcani. Balcanii am lăsat deja în urmă, se termină și aventura.
turul nostru de Balcan, dar ce să zic. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte frumos. Mai găsiți jos în descriere link dacă vreți să sprijiniți canalul cu un membership. Dacă nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să lăsați și o abonare. Presiți butoanele de like, share, puteți să lăsați un comentariu, puteți să dați mesaj privat pe rețelele sociale. Întotdeauna mă bucur să văd comentarii la voi, mă bucur să văd mesaje, mai ales odată că excursia asta ați crescut cu, nu știu, câteva sute, aproape mii de urmăritori în decurs de o săptămână. Și dintre toate astea am primit și o grămadă de mesaje la voi și îmi plac la nebunie și mă bucur să povestim. Nu am nicio problemă, că știu că mulți spuneți că cum de răspund, că majoritatea nu răspund. Și să nu răspund, nu sunt așa de ocupat, mai ales că am fost în concediu și da. Da, cam asta îi, ce să zic, până mâine când începem penultima noastră zi și penultima noastră tură. Traversăm mâine Ungaria toată, care e destul de mare și boring. Cam asta e. Nu uitați, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții, apă, pai și bătaie și asfalt uscat. Și ne vedem dimineața pe cai ostașii mei.